Bine v-am găsit, bine v-am pregăsit, dragilor din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla. Iată, ne ajung și la luna lui octombrie, așa că azi voi face lectura generală pentru această lună. Așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi, dar care are legătură cu Zodia Berbec, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este o lectură generală, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi. Înainte de a începe lectura propriu-zisă, oricum mulți dintre voi sunt sigură deja știți, extrag câte o carte pentru fiecare săptămână întreagă din octombrie. Dar înainte de a începe această lectură, m-am gândit că ar fi benefic pentru voi să știți cu ce vine octombrie din punct de vedere astrologic. Dragilor, după tot tumultul și toată gălăgia pe care a făcut-o septembrie, cu toate aspectele ei, cu acele eclipse de lună, parțială de soare, și în general cu acea energie care ne-a cam zguduit, octombrie vine cu calmitate. Nu este o lună zgomotoasă, nu este o lună care să aibă aspecte astrale foarte puternice, încă avem destul de multe planete retrograde, dar este o lună în care, să zicem așa, e non-agresivă. Da, e o energie intensă, foarte intensă, dar nu este ostilă. De ce? Pentru că, în primul rând, avem o lună plină în Berbec, pe 7 octombrie, care ce face? Vine cu inteligență și spune așa: domne, luăm o decizii la nivel inteligent, nu ne grăbim, nu dăm bir cu fugiții, avem inițiativă, ne apărăm credințele, ne apărăm opiniile într-o modalitate inteligentă. De asemenea, cu ce mai vine? Hai să începem cu părțile pozitive, cu aspectele pozitive, ca să zic așa, ale lunii lui octombrie, câteva dintre ele. Și avem în mare parte un Mercur în Scorpion. Un Mercur în Scorpion care începe chiar de pe data de 6 octombrie și care vine cu o altfel de comunicare, un altfel de dialog. Nu avem voie în această lună să comunicăm superficial. Trebuie să avem o comunicare și un dialog cât mai profund, cât mai transformator, cât mai clar. Da? Comunicarea asta superficială se pare că nu are ce căuta în această lună. De ce? Pentru că poate declanșa neînțelegeri, conflicte. De asemenea, avem un Venus în balanță. Vom fi un pic mai mult interesați. Acum s-a schimbat și anotimpul, da? Am intrat deja de pe 22 septembrie în toamna calendaristică, da? Am avut parte de acest echinoxiu de toamnă. Deci, va apărea mai mult interes pe aspectul nostru fizic, estetic, tendința de spre echilibru și armonie, dar mai mult către, către relații cu ceilalți, da? Să căutăm acea armonie în relaționarea cu ceilalți, fie cu cei apropiați nouă, cei dragi nouă, dar și cu cei din jurul nostru. Cum de asemenea avem și niște aspecte, de asemenea, cu influență foarte pozitivă. Avem un Marte în trigon cu Jupiter. Cu ce vine? Păi vine cu o puternică încredere în noi înșine. Această încredere care, ne face să fim încrezători în forțele noastre, în abilitățile noastre și care ne poate ajuta să rezolvăm, să găsim soluții la probleme foarte complexe, la situații foarte complicate, da? De ce? Pentru că gândirea, într-un fel sau altul, este un pic mai strategică, fără grabă, fără, lucruri superficiale. Și atunci această gândire strategică ne poate ajuta să rezolvăm situații, probleme complicate. De asemenea, mai avem și
Un trigon între Marte și Saturn, undeva către sfârșitul lui octombrie, care cu ce vine? Păi vine cu nebunaticul de Marte, cu acțiunea și cu energia lui Marte, cu Saturn, cel structurat, cel care aduce determinarea, dar în același timp și răbdare, da? Combinația, armonia asta dintre Marte și Saturn, de fapt, cumva aduce acea răbdare, acea organizare, ducerea la bun sfârșit a situațiilor dificile pe care poate n-am reușit să le rezolvăm cu timp în urmă. Se pot pune bazele unor proiecte, mare atenție, unor proiecte realiste și clare. Nu există loc de falsuri, ca să zic așa. Mai avem de asemenea și un trigon între Marte și nodul nord. Nodul nord care vine undeva pe la jumătatea lui octombrie, un aspect destul de favorabil care, într-un fel sau altul, ne crește capacitatea de a acționa, ne crește energia, ne crește curajul și fiind în trigon cu nodul nord, cumva ne aliniază pe acea axă a destinului și a dezvoltării personale pentru fiecare dintre noi. Ce ar mai fi? Cred că în mare, așa le-am cam zis pe toate. Mai avem două aspecte destul de importante, adevărat, nu foarte plăcute. Avem o conjuncție între Marte și Lilith, undeva pe 26 octombrie. Aici trebuie să avem un pic de grijă. De ce? Pentru că se poate simți necesitatea de a exprima acea furie, acea sete de răzbunare pe niște situații care e ceva ce a stat într-o formă latentă, e ceva ce a stat acolo în interiorul nostru, în liniște, o liniște aparentă, și simțim cumva nevoia către sfârșitul lui octombrie să scoatem la suprafață toată această furie, toată această ură, toată această sete de răzbunare. Aici trebuie să avem un pic de grijă, da? Cu această conjuncție a lui Marte cu Lilith. Sunt ca o bombă cu ceas. Și mai avem, desigur, și o quadratură a lui Jupiter cu Chiron, care aduce conflicte interne. De ce? Avem marele benefic Jupiter, care vine cu optimism, vine cu nevoia de a crește, dar intră în conflict cu ceva din trecutul vostru. De ce? E posibil să apară situații din trecutul vostru pe care voi ori le-ați amânat, ori nu le-ați rezolvat, ori nu v-ați vindecat. Da? Chiron despre asta ne vorbește și din păcate ele trebuie să rezolvate. Este un moment cheie ca aceste situații care revin în viața voastră vin pentru a fi reparate, pentru a fi vindecate, pentru a fi rezolvate. Nu mai este loc de amânări. În ceea ce vă privește pe voi, dragilor, voi sunteți într-o perioadă în luna lui octombrie în care va fi destul de multă presiune pe voi, dar asta nu înseamnă că dacă există presiune pe voi, trebuie să și acționați imediat. Se cere foarte multă răbdare, foarte mult calm. De asemenea, nu vă grăbiți în această lună să luați decizii importante, pentru că puteți pierde din vedere detalii care vă pot ajuta. Cum de asemenea în relațiile voastre interumane, sentimentale, se cere foarte multă înțelegere și maturitate. Ce ar mai fi de spus la voi, dragilor? Că pe partea muncii e posibil ca răbdarea să vă fie pusă la încercare într-o manieră foarte mare. Așa că dacă e un moment bun să strângeți toată răbdarea din lume, pe partea asta a muncii se pare că veți fi provocați. Răbdarea voastră va fi în pioneze.
Este, într-adevăr, luna lui octombrie pentru voi, dragilor, este un moment important în a ști să așteptați, fără să vă pierdeți atenția, fără să vă pierdeți focusul, fără să vă dați bătuți. Este o lună, așa cum am mai spus, nu este, vine cu o energie, cum am mai spus, o energie foarte intensă, dar nu este ostilă. Ea vine ca să ne învețe ceva. Și inclusiv și pe voi. Acum putem trece și la lectura cărților. Și haideți să vedem. Prima săptămână din octombrie vine cu cineva care lucrează împotriva sau pe la spatele tău. Nu știu de ce simt că este legat foarte mult de muncă, dar poate să fie legat de orice aspect al vieții. Dar e important că știți acest lucru. Într-un fel sau altul, dacă nu știți, îl bănuiți. Cea de-a doua săptămână din octombrie vine cu papagalul. Este cineva, aveți grijă cui spune secretele voastre, pentru că aici cineva dă cu ciocul. Dă cu ciocul și înșiră toate secretele voastre. Cineva nu poate să-și țină gura. Nu știu dacă o face neapărat intenționat sau pentru că pur și simplu nu poate să țină gura. Voi ar trebui să fiți mai precauți și să nu prea mai spuneți toate lucrurile voastre intime, toate lucrurile voastre personale. Avem în a treia săptămână iepurașul. Foarte interesant că avem numai animăluțe. Prea multă grijă vis-a-vis de niște chestiuni legate de intimitatea voastră, de partea sexuală. Acum, posibil, nu știu, să vă fie teamă, aoleu, dacă, mai ales la doamne care încă sunt în perioada de reproducere, dacă rămân gravidă, ce mă fac? Sau dacă aveți ceva probleme de nivel medical, și aici merge și la doamne și la domni, sunt anumite griji care implică acest aparat reproducător. Avem o femeie în vârstă care încă mai are păr, nu știu, aș spune castaniu, ochii castanii, o față pronunțată, îi place să poarte cercei destul de lungi, posibil să aibă breton și părul prins ușor în coc sau scurt. Este cineva care va avea o importanță la sfârșitul lui octombrie. Va avea o importanță. Orică veți avea de-a face cu acest personaj, cu această femeie, ori pur și simplu va avea o anumită importanță interacțiunea cu acest personaj. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Berbec în luna lui octombrie. Ce vine pentru voi, dragilor, pe parte profesională, financiară sau sentimentală. Haideți să vedem. Pe parte profesională, ceva se schimbă brusc, oferte care apar și se pare că ofertele care vin, faceți alegerea corectă. Așa cum am mai spus, pe partea asta a muncii, într-un fel sau altul, răbdarea vi se pune un pic la încercare. Dar în același timp se cere că atunci când luați decizii importante, să nu vă grăbiți. Să nu vă grăbiți. Încă de la începutul lunii se pare că vine o schimbare. Dar roata s-a învârtit și la voi vine cu niște oferte destul de bune, la care voi, într-un fel sau altul, o să vă gândiți tare bine și alegeți cum alegeți pe planul ăsta profesional, dar va fi ceva ce îți va da optimism, ce îți va da o pozitivitate. E posibil în felul ăsta, nu știu, să vă vină niște variante. De exemplu, aveți o situație la care lucrați pe planul ăsta profesional sau o situație care, într-un fel sau altul, vă cam neliniștește sau necesită o anumită rezolvare. Vine cu mai multe opțiuni de rezolvare și voi o veți alege pe cea care trebuie, pentru că în felul ăsta găsiți soluția la nivel profesional cea mai bună. Iar asta îți redă într-o oarecare măsură încrederea, optimismul și în ceea ce tu faci, acolo unde îți desfășori tu activitatea. Avem și Zodia Leu aici,
Dar este ceva care vine așa, până nepusă masă, când nici nu te aștepți. Este ceva adus de către destin, este ceva ce cumva ar fi trebuit să se întâmple, ar trebui să se întâmple. Mergem mai departe, pe partea banilor. Pe partea banilor, nu știu dacă aveți știre de cineva din zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător și care să aibă așa legătură cu banii. Este vorba de o înțelegere. O înțelegere a unei situații. O situație care ține de banii la comun. O situație care ține de bani mai mult, aș spune, pe partea asta a familiei. Sunteți într-un fel sau altul, nu știu, parcă sunteți în situația în care trebuie să coordonați ori anumite proprietăți, ori anumiți bani ale familiei cumva. Este o responsabilitate destul de greu de dus, da? Pentru unii dintre voi și unii chiar aș spune că încercați să rezolvați această situație, ori poate să fie legat și de o moștenire și să pice pe voi măgăreața să împărțiți cumva moștenirea sau să vă ocupați voi de documentele respectivei moșteniri ca ea să fie făcută în regulă. Sunt niște responsabilități care vin pentru voi. Faptul că avem de 2 ori cifra 10, asta îmi spune că cumva se va concluziona totuși. Situația asta de-a lungul lui octombrie se va concluziona, această situație care ține cumva de familia mare. Posibil să apară implicarea și a unui avocat chiar sau a unei autorități financiare, da? Cei care aveți poate un ascendent într-o zodie de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător, voi veți fi cei care înțelegeți pe deplin care este situația și veți încerca să luați o decizie cât mai corectă, cât mai fermă, în așa fel încât nimeni să nu fie prejudiciat. 10-le ăsta de bâte vine cu un pic de presiune. Un pic de presiune către sfârșitul lui octombrie pe finanțe, tocmai pentru că sunt anumite cheltuieli, anumite posibil datorii, o să fiți așa un pic mai supraîncărcați din punctul ăsta de vedere al banilor. Este adevărat, banii, eu aș spune, așa per general, dacă nu vorbim de ce am comentat mai înainte, per general eu aș zice că bani vor veni, să nu vă așteptați acum că dă norocul peste voi, nu că n-aș vrea eu, cărțile nu îmi spun lucrul ăsta, dar vin atât cât ai tu nevoie. Da? Atât cât ai tu nevoie. Și dacă sunteți în recuperarea unor bani din trecut, e de muncă. E de muncă și pică pe voi să rezolvați această situație. Mergem mai departe. Mergem mai departe, partea sentimentală, cei care sunteți deja într-o relație, dragii mei. Voi aveți așa, ceva vă frânge sufletul așa, cumva sunteți între datorie, a vă face datoria față de relația voastră și, cum să zic eu, și ceea ce așteptări aveți voi, ceea ce vă doriți voi, între datorie și dorință. O decizie pe care va trebui să o luați încă de la începutul lui octombrie, o decizie, nu știu dacă zodia Fecioară vă spune ceva, este o decizie care nu vă place, dar pe care o să o luați. Apare într-adevăr o lipsă de comunicare cu persoana voastră dragă, o lipsă de comunicare, nu știu dacă datorită distanței sau datorită pur și simplu luați decizia să rupeți un pic comunicarea sau e posibil să apară o mică separare.
să apară o mică separare. Orică fiecare are alte planuri, alte gânduri, orică pur și simplu apare separare, aș putea zice chiar geografică. Pentru că acest 2 de spade, mie asta îmi spune, e ca și cum ai lupta între suflet și datorie, între ce spune sufletul și ce spune datoria. Avem de asemenea și magicianul care spune că totuși ești conștientă că tu ești cel sau cea care poate rezolva această situație sau o anumită situație din relația voastră. Tu ești cel sau cea care poți face această magie în relația voastră. Este, dacă vreți, acea putere pe care tu o ai de a trece peste acele situații negative și a le găsi soluția. Și de lucrul ăsta probabil că o să vă dați seama. Și asta după o gândire foarte profundă. Și depănați așa mental, o luați pas cu pas. Nu vă grăbiți, ceea ce este foarte bine. Luna lui octombrie nu se vorbește de grabă. Deloc. Trebuie să le luăm pas cu pas. Și în special voi. Mergem mai departe, cei care sunteți singurei. Voi, dragilor, nu știu dacă sunteți, veți merge într-o călătorie, aveți programat o călătorie pentru vreun job, dar, în mare parte, trebuie să vă spun, vorbind de viața sentimentală, că uite, am luat-o așa random și mi-a ieșit, puteți să vă duceți, da, și pentru un job, să faceți o călătorie, dar, dragilor, voi, în fuga voastră, ca să zic așa, voi traversați o perioadă destul de, aș zice, destul de complicată, o perioadă de tranziție nu foarte ușoară, poate în urma unei decepții amoroase, dar în acest drum, așa apare acest paș de cupe, nu știu dacă zodiile de apă vă spun ceva, Rac, Pești sau Scorpion, dar mie mi-apar noi începuturi sentimentale pline de pasiune. E ceva care va trage. E cineva care va trage, este iminentă această apariție. Este o atracție fizică foarte, foarte intensă în această lună. Pentru cei singurei. Și o propunere de început de relație cu acest paș de cupe, da, că e posibil să fie într-adevăr cineva poate mai tânăr decât voi sau poate să fie de o vârstă cu voi, dar să aibă așa o atitudine juvenilă, așa mai copilăroasă, mai hi-hi-hi, ha-ha-ha, foarte romantic, foarte nostalgic, foarte așa, cât să vă placă vouă. Așa că nu e rău deloc. Haideți să vedem și ce litere avem, dragilor, pentru voi. Inițiale de nume, prenume, pseudonim sau porecle pentru dragii mei din Berbec în luna lui octombrie, de persoane importante. Ia să vedem ce avem aici. Avem litera F, avem litera S, că se lipesc așa tare, litera V, litera N, litera I, R, A și încă o dată A. Se repetă de 2 ori A. Deci inițiale de nume, prenume, pseudonim sau porecle de persoane importante sau cu care voi veți comunica, veți interacționa de-a lungul lui octombrie. Ca și zodie, predomină zodiile de apă, din câte văd aici, sau mai bine zis de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Avem și de apă, desigur, Rac, Pești, Scorpion și, bineînțeles că nu lipsau și zodiile de foc, Berbec, Leu, Săgetător. Haideți să vedem care este surpriza lunii octombrie pentru dragii mei din Berbec. Ia să vedem despre ce este vorba. Care este surpriza pentru voi? Ce vine octombrie?
Și vine cu data posibil, data de 2 octombrie, într-o zi de luni, în care voi veți căuta, veți avea așa o pauză, ca să zic așa, de idei și veți căuta niște sfaturi vis-a-vis de o anumită problemă. Foarte interesant că avem luna. Luna care îmi vorbește de intuiție și de faptul că e ceva în interiorul tău ce nu arăți lumii. Apare o comunicare foarte... Probabil că vei căuta sfat, nu știu, lângă un personaj matern. Fie el o mamă, o bunică, o soră mai mare. În general, pe partea asta maternă, cineva care cumva știi că poate avea acele răspunsuri la frământările tale interioare. Da, posibil și acest lucru. Haideți să vedem acum ce mesaj are Universul pentru dragii mei din Berbec în luna lui octombrie. Care este mesajul Universului pentru voi, dragilor, din Berbec? Spune așa, că ceea ce este menit să fie al tău, deja își face loc către tine. Ceea ce niciodată nu ți-a aparținut, este momentul să plece, să dispară de lângă tine. Cu timpul, toate acestea vor căpăta un sens. Deocamdată, lasă confuzia și focusează-te să trăiești din plin în prezent. Nu lăsa ca viața ta să fie o să fiu fericit, fericită, când poți să zici sunt fericit, fericită acum. Nu prea sunt multe de explicat vis-a-vis de, eu zic că este pe înțelesul tuturor, acela de a nu, dar nu te gândi la ce ai pierdut. Lucrurile pe care le pierdem, și eu merg pe aceeași undă, pe aceeași lungime de undă, că atunci când pierdem ceva, că ne convine, că nu ne convine, probabil că nu erau pentru noi. Nimic nu este întâmplător, fiecare are un anumit timp divin în care se întâmplă și se întâmplă cu un scop, independent de faptul că noi ne dăm seama mai devreme sau mai târziu. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi pentru această lună octombrie. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă invit cu mare drag să vă abonați pentru toți cei care încă n-ați făcut-o, dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut. Desigur, mulțumesc tuturor celor din Berbec, care, ca de fiecare dată, sunt alături de mine cu like-uri, cu distribuiri, cu mesaje și le mulțumesc din suflet tuturor. Un octombrie de poveste, dragilor, un octombrie în care, chiar dacă răbdarea o să vă fie pusă la încercare, arătați că sunteți mai tari și că rezistați impulsivității și treceți cu bine peste toate provocările care pot veni de-a lungul lui octombrie. Așa că, dragilor, numai bine, multă energie pozitivă, multă lumină în suflete, în gânduri și, desigur, să fiți iubiți!